Partea a doua de la gala Nickelodeon Kids Choice Awards. Am intrat în sală. Locul era imens. Câțiva din cei care dansează pe scenă sunt prietenii mei. M-am distrat foarte tare. Show-ul lui Bebe Rexha a fost wow. Aici este iubitul lui Charlie. Și premiul pentru cel mai iubit creator merge la Mr. Beast, cu care m-am și întâlnit înainte. Exact pe rândul 2 era și familia lui Charlie D'Amelio. Am avut ocazia să vorbesc cu ei. L-am văzut pe marele actor Adam Sandler. Am ajuns în spatele sălii, ca apoi să aflăm că de fapt locurile noastre sunt pe scenă. Am avut cele mai bune locuri din sală. Cea rochiță roz sunt eu. Am fost în același loc cu atâția artiști pe care îi apreciez. A fost una dintre cele mai frumoase experiențe din viața mea. Și pentru că am fost pe scena Nickelodeon Kids Choice Awards, am apărut la televiziunea americană. O groază de copii ne făceau cu mâna. Și aici sunt eu lângă Charlie D'Amelio. Abia aștept să vă povestesc ce s-a mai întâmplat. Like și follow pentru partea a treia.